Mă numesc Petronela Izabela și sunt din Dorna Candrenilor. Mă numesc Tripon Georgiana Andrada și locuiesc la fel în Dorna Candrenilor. Oamenii din localitatea mea își aruncă gunoaiele pe marginea apei sau pe fundul grădinilor. Unii oameni din localitatea noastră aruncă mizerile pe râu sau pe lângă drum. Pe râul Dorna. Chiar și în fața școlii aruncă. Și colegii noștri aruncă. Da, prietenii mei aruncă ambalaje și gunoaie pe jos. Chiar și eu mai aruncam câteodată, nu știam cât de mult îmi poate dăuna. Deci e o nesimțire totală. Georgiana se ocupă cu curățenia. Da, deci eu de obicei mă ocup cu curățenia și cu stabilirea când ordinei. spui colegilor să nu arunce, aruncă exact pe lângă. Numai ca să strâng eu și e ceva iurea. E o chestie, noi nu suntem gunoieri. Am venit aici ca să învăț cum să am grijă de mediu, să învățăm alți oameni ca să nu mai arunce gunoaiele și să le strângă într-un loc de colectare. Că mie, sincer, nu-mi convine să văd pe cineva aruncând. Sau eu să merg la o plimbare cu prietenii și să văd o mizerie. În niciun caz. Sau să pună cineva muzica la maxim să mă deranjeze pe mine, că doar merg la plimbare în natură, nu să ascult muzică. Este important să avem grijă de mediu pentru că aici noi locuim și tot ce facem rău se transmite înapoi. O să ne facem rău nouă. Am vrut să fiu voluntar pentru că mi s-a părut o chestie frumoasă și ajută pentru omenire și pentru viitorul nostru. Mă numesc Bălău Cristian, am 15 ani, sunt din Dorna Candrenilor. Voluntar înseamnă să faci, deci, pentru că vrei să faci, nu că te pune cineva să faci. Și, în primul rând, nu pentru bani. În niciun caz. Nu e vorba de bani. Cineva. Faci ce simți, așa cum facem noi, și facem pentru inimă. Da, și pentru natură. Am venit aici pentru că vreau să ajut natura și să facem ceva frumos pentru localitatea noastră. Mă numesc Rodincică Emilia Mariana, am 14 ani și sunt din localitatea Dorna Candrenilor. Cred că unii oameni ar putea fi convinși să nu mai arunce gunoaiele peste tot unde le vine lor, să le arunce în locurile unde trebuie, unii poate nu. Și sperăm ca împreună cu toți ceilalți care am venit aici să demonstrăm că suntem o familie, că nu am venit doar să strângem gunoi, am venit aici să învățăm, să ne respectăm pe noi, că dacă nu ne respectăm pe noi înseamnă că logic o să aruncăm și noi hârtii. Exact. Și curățenia e ceva ce ar trebui să facă parte din noi până la urmă. Exact. Ce noutate.